Bun, deci avem aici noul model D3. El arată cam așa, adică din toate punctele de vedere este exact la fel carcasa cu toate celelalte modele în afară de A1. Diferă doar această prindere, care este un pic mai lungă decât la celelalte modele, pentru că are un sistem care merge invers decât celelalte și ca să poată să meargă în spate, e făcut un pic mai lung decât celelalte modele. O să vă arăt prin comparație. Așa arată modelul mai vechi, C3, și cu modelul mai nou, D3. Mi se pare că e lucrată o idee mai prost decât celelalte, iar acest guler sau această fixare nu este rapidă, în sensul că bitul nu mai intră prin împingerea lui, ci trebuie împins acest guler în spate. Și atunci la deschidere la fel. La modelele celelalte, la introducere se bagă pur și simplu și la deschidere trebuie tras în față. Deci e un minus, se vede că s-a făcut rabat de la calitate. Și în convențiune este făcut de Ovim, care fiecare știe părerea lui despre el. Mie mi se pare Ovim ok din punct de vedere al garanției. Din punct de vedere al produselor, nu știu, nu pot să-l încadrez foarte bine undeva. Adică nu mi se pare că e o regulă. În sensul că sunt produse Ovim care mi se pare că sunt de calitate și produse Ovim care nu sunt așa calitative. Deci, în cazul ăsta, mi se pare că, așa, uitându-mă cu atenție și studiind detaliile, și plasticul mi se pare că e mai de proastă calitate, și acest aluminiu de aici din față, cum e vopsit, mi se pare că e mai prost vopsit, nu stă așa bine vopseaua pe el. Acum, hai să vedem ce poate. Okay, avem aici două șuruburi de 8 ori 140 și am să încep comparația cu modelul acesta verde, cel mai ieftin care există de la Parkside ca și impact, fără perii, mult mai mare. Să vedem ce diferență avem și dacă avem. Ok, hai să schimbăm mâinile. Ok, acum avem în comparație modelul C3, deci este pe 4, tot pe 4. Acum am observat o chestie interesantă, că aici începe din partea asta, e invers pus semnul acesta. Cum te uiți la el așa, tot din stânga se dea 1, 2, 3, 4, numai că e pus așa și acesta este pus așa, 1, 2, 3, 4, cum te uiți din partea asta la altă. Ok, deci amândouă sunt pe 4. Amândouă bateriile sunt încărcate la maxim. Am uitat să fac asta la cel verde, doar că am folosit exact aceeași baterie ca și la acesta.
C3-ul a fost mai bine. Cam așa. Cu o idee, din nou, C3-ul este un pic mai în față. Menționez că C3-ul ăsta al meu pare că merge o idee mai bine decât B3-ul, B2-ul, tot aia îi. B2-ul. B2-ul, am zis în alte videouri de ale mele, este un B2, dar se poate vedea că este cu albastru LED-ul, chiar dacă este B2. Haideți să vă arăt mai aproape. Este un B2 fabricat în a 10-a 2023. Adică după B3. Și din acest motiv, adică a venit de la garanție și a fost schimbată placa, o placă de B3 presupun. Nu are Bluetooth, dar are cu albastru scrisul aici așa și nu mai are modul standby. Că toată lumea care a avut B2-ul știe că dacă îi puneai acumulatorul prima dată și apăsai scurt, nu o lua. Trebuia să ții un pic apăsat lung ca să pornească. Acesta nu mai are acea funcție, ceea ce o face să cred că este fix placa de B3, doar că nu are modulul de Bluetooth în ea. Deci, B2 și B3 sunt foarte asemănătoare în... Aici e ăsta. Hai să vedem. Și are aceeași scădere de durație care e specifică B3-ului. Dar, cu toate astea, toate B3-urile care le-am văzut pe net și ce am avut eu înainte, mergeau bine decât C3-ul. În cazul acesta, C3-ul meu merge mai bine decât B2-3 ce-o fi ăsta. Deci aici a venit aproape egal. Ăsta a avut un pic de avans și apoi ăsta la alt o mers mai tare. Hai să schimbăm mâinile. Cred că așa, nu mai știu nici eu. O să fac încă o... B2 mai rapid. Schimbăm mâinile. Posibil că aici eram curios să văd dacă e ceva aici nod. Dar îi, chiar drept cu el. A, uitați, e un nod aici. Am reușit. Putem să reluăm asta. E foarte aproape. Schimbăm din nou mâinile. De asta am mers mult mai repede B2-ul. Deci, reiese din toate testele ce le-am făcut că D3-ul acesta este un pic mai lent decât C3-ul și decât B2-ul și mai prost lucrat din punctul meu de vedere. Adică are un plastic așa lucios, nu știu cum să... Are așa
luciu așa cumva și mi se pare că nu e la fel, nu are aceeași consistență peste tot, pe toată suprafața, pe toate părțile. Singurul plus pe care îl văd față de modelul C3 este că butonul acesta merge mai ușor decât C3-ul, trebuie un pic mai tare apăsat ca să meargă. De vizibil aș zice că e cam tot pe acolo, nu mi se pare mai vizibil decât C3-ul, dar mă rog, fiecare poate să considere cum vrea, nu cred că toate sunt exact la fel, adică sunt diferențe de la o sculă la alta, sunt diferențe de la o gaură la alta, de la consistența lemnului și așa mai departe. Dar, în fine, nu vreau să mă lungesc. Ideea este că pentru 150 de lei, cât este România și din câte am văzut că și în alte țări este 30 de euro, care e exact acolo, este mai mult decât este cel mai ieftin impact din lume, să zicem așa. Nu cred că mai găsește cineva un impact brushless, de puterea asta, de mărimea asta și cu 5 ani garanție. Cu siguranță că nu găsește nimeni mai ieftin vreo variantă decât acest Farsight, luând în calcul toate chestiile astea. Dar eu cred că nu există punct. Adică nu cred că există o altă firmă care să producă un impact mai ieftin de 150 de lei, indiferent cum e el. Nu cred. Eu nu știu, n-am văzut niciunde, nici măcar fake-uri, nici de niciun fel. Poate sunt chiar mai scumpe anumite fake-uri pe care le-am văzut din astea no-name sau care imită Makita sau Deval sau mai știu ce prostii de genul ăsta. Tot sunt mai scumpe decât ăsta. Deci, 5 ani garanție, singurul minus că merge un pic mai încet decât ăla, clar bate pe ăla verde. Singura chestie că acest guler nu este cu instalare rapidă, iar acesta e un lucru cu care până la urmă te obișnuiești dacă vrei să lucrezi cu o sculă ieftină. Cam asta e minusul. Am lucrat cu bateriile de 4 amperi pentru că din acestea am două bucăți și am vrut să fac testul în paralel, să nu cronometrez și așa mai departe. Dacă aveți ceva întrebări, puteți să scrieți mesaje pe YouTube și am să vă răspund cu siguranță. Dacă le văd. Uneori YouTube-ul nu mă notifică, trebuie să intru eu să caut mesajele și așa mai departe. Dar încerc să răspund la toată lumea orice întrebări sau neclarități are. De data asta e un pic mai fric, să vede că scot aburi, că am uitat. Mă grăbesc și n-am avut timp să încălzesc corespunzător aici ca să fie mai plăcut. Și asta este. Eu sunt obișnuit cu frigul, nu e nicio problemă. Pentru mine nu știu cum se vadă pe filmare faptul că scot aburi, dar acum asta este. Am vrut să fac cât mai repede clipul cu T3 pentru că știu că multă lume așteaptă, poate acum săptămâna viitoare intră la Lidl și multă lume vrea să-și facă o idee și din păcate pe YouTube nu prea sunt așa de multe informații despre acesta pentru că este un model nou și sunt printre primele țări care îl au. Am mai văzut un plus, zic eu. Aceste șuruburi de aici sunt cu imbus, nu cu șurub pH, cum e aici. Aceste tot cu imbus. B2-ul și B3-ul au avut tot imbus. Dar C3-ul, nu înțeleg de ce au ales varianta asta și au pus aceste șuruburi, dar mă rog. Atâta despre acest model. Trebuie să mai fac niște videouri cu el, dar momentan atâta am avut pentru voi. Să ne auzim cu bine și vă rog să-mi dați un like, un subscribe și dacă doriți să vă notificați cu ce postez, să dați și clopoțelul, să-l apăsați ca să fiți la curent cu toate videourile noi pe care le pun. Zi faină!